Wow, fix cum trebuie. Uite-te cum curge. Da? E fix ce trebuie să fie. Salut! Eu sunt Marian. Bine ai venit pe Spice-Up. Dacă îți plac rețetele delicioase și ușor de preparat, ești în locul potrivit. În episodul de săptămâna aceasta îți voi prezenta shakshuka. Probabil te întrebi ce este. Ei bine, este un mic dejun delicios provenit din nordul Africii și are la bază roșii și ouă și iuțeală, să nu uităm de iuțeală. Pentru această rețetă avem nevoie de 4 ouă, una de iute, ceapă, roșii tăiate la conservă, roșii pasate, sare, o linguriță de chili și jumătate de linguriță de turmeric. Am pus pe foc o tigaie, un pic de ulei și voi adăuga ceapa și ardeiul iute să se călească un pic. Adaug o conservă de roșii și o să completez cu roșii pasate. Acum voi adăuga și condimentele. Pentru sare mai guști și vezi cum e și mai adaugi dacă e nevoie. Așa funcționează treaba. Și o să las să fiarbă la foc mic pentru vreo 10 minute. Acum a venit momentul să adaug ouăle. Chestia e că trebuie să se facă albușul și să fie gălbenușul lichid. Va dura câteva minute să se gătească albușul, timp în care voi pune un capac. Uite cum arată, e gata. Albușurile s-au făcut. Gălbenușurile sigur sunt lichide, fix cum trebuie să fie. Oprim focul. Uite cum arată shakshuka la final. Am pus deasupra niște ceapă verde. În mod normal se pune pătrunjel, dar poți să folosești orice fel de verdeață. Acum e momentul adevărului, să vedem cât de moale este gălbenușul. Eu vreau să fie lichid. Wow, fix cum trebuie. Uite-te cum curge. Da? E fix ce trebuie să fie. Aș putea să fac asta în fiecare zi. Dacă m-aș trezi dimineața, mult mai devreme înainte să plec la muncă, să mă trezesc bine, să-mi fac asta. Wow, este foarte picant, fix cum îmi place mie. Eu capodoperă. Eu acum trebuie să termin de mâncat. Nu uita să apeși butonul de like și să te abonezi, să activezi clopoțelul ca să primești notificări de fiecare dată când postez o nouă rețetă. Și după cum poți să vezi și tu, dacă ai încercat din ele, crede-mă, ar trebui să fii dat pe spate.